Bună dimineața și bun găsit la horoscop! Berbec, datorită dificultăților financiare, s-ar putea să se declanșeze o ceartă în familie. Sunteți plini de energie și puteți să finalizați o lucrare începută cu mai mult timp în urmă. Nu pierdeți ocazia! Vă sfătuim să cheltuiți cu măsură și să aveți în vedere și necesitățile familiei. Taur, începeți ziua cu elan și încredere care vă sporesc randamentul. Nu aveți niciun fel de probleme de comunicare. S-ar putea să plecați într-o călătorie de afaceri. Vă recomandăm să acordați mai mult timp odihnei, altfel riscați să aveți probleme de sănătate. Gemeni, sunteți tensionat datorită programului încărcat de la locul de muncă. Vă sfătuim să nu vă manifestați nemulțumirea în fața șefului. Aveți încredere și nu vă lăsați copleșit. Veți rezolva cu bine toate sarcinile. Rac, aveți mari șanse de reușită în tot ce faceți la locul de muncă și în interes personal. Voința și încrederea în sine vă ajută să depășiți toate dificultățile. Este un moment foarte bun pentru a susține examene, lucrări și proiecte. Nu neglijați problemele persoanei iubite care așteaptă de la dumneavoastră mai mult decât îi oferiți. Leu, situația financiară nu este satisfăcătoare, dar nu reușește să vă descurajeze sau să vă determine să vă pierdeți încrederea în propriile forțe. Chiar dacă vă simțiți în formă, vă recomandăm să vă gândiți bine înainte să acționați și să fiți prudent. După amiază s-ar putea să primiți o veste neplăcută de la șeful dumneavoastră și să fiți nevoiți să vă întoarceți la serviciu. Fecioară, un bărbat mai în vârstă vă propune o afacere din care puteți câștiga în scurt timp o sumă importantă de bani. În cursul după amiezii sunteți nevoiți să plecați într-o călătorie în interes de serviciu. Cu acest prilej s-ar putea să vă cunoașteți un viitor partener de afaceri. Evitați speculațiile de orice fel. Balanță, în prima parte a zilei vă ocupați de o problemă financiară mai veche. Dacă vi se propune o colaborare, vă sfătuim să nu o refuzați. Ar putea să producă o schimbare favorabilă în viața dumneavoastră. Țineți cont de sfaturile partenerului de viață. Scorpion, începeți ziua cu o bucurie. Primiți o sumă mare de bani dintr-o afacere demarată cu mai multe zile în urmă împreună cu un prieten. Acum puteți să vă faceți planuri îndrăznețe de viitor și să cumpărați un obiect de valoare pe care vi-l doriți de mult timp. Vă recomandăm să vă bazați pe intuiție și să țineți cont de sfaturile unei rude apropiate. Săgetător, energia și perseverența vă ajută să finalizați un proiect început cu mai mult timp în urmă. În prima parte a zilei, un prieten vă propune o colaborare avantajoasă care va aduce satisfacții materiale nesperate. Evitați discuțiile în contradictoriu cu partenerul de viață. În caz contrar, riscați să deteriorați grav relațiile. Capricorn, vă simțiți în formă și faceți planuri îndrăznețe de viitor. Este un moment prielnic pentru investiții pe termen lung, pentru a începe noi afaceri și pentru călătorii în interes personal. Profitați de moralul ridicat pe care îl aveți astăzi. Aveți mari șanse de reușită. Vărsător, sunteți plini de elan și aveți inițiative inspirate. Puteți avea mari satisfacții pe plan profesional și intelectual dacă dați dovadă de perseverență. Pe plan sentimental nu aveți de ce să vă plângeți. Vă sfătuim să fiți modest în relațiile cu prietenii. Pești, dimineața faceți o scurtă călătorie care îmbină interesele profesionale cu cele personale. Sunteți foarte încrezători în capacitățile dumneavoastră și aveți tendința să vă asumați prea multe riscuri. În relațiile cu colaboratorii vă sfătuim să fiți mai flexibili și să nu încercați să vă impuneți punctul de vedere. Acestea au fost predicțiile astrale pentru astăzi. Sunt Andreea Videanu și vă doresc o zi frumoasă în continuare.